vom juca Rivals 3v3 alături de Patrick și Paul. Și vă mulțumesc pentru toată susținerea din prima zi de la Răzvan Summer Marathon, pentru că o să încerc toată săptămâna aceasta să postez măcar 2 videouri pe zi. Ieri chiar m-am chinuit destul de mult să fac 3 videouri și 3 videouri și un short. Să vedem ce facem acum. O să joc loadout. Da, meciurile trecute am dat de niște hack și acum o să stăm toți cu ținta în aer. Nu mă întrebați de ce, dar efectiv hackerul de meciul trecut era prea insane. Zbura și acolo-i bătălie cu knife-ul. 50. Ok. Ok, dă take-el. Așa o să fac și eu. Gata. Nu, am luat katana în loc de knife. 50. Bruh. Ok, bro. Cred că îs prea... Oh. Schimbăm loadout-ul. Ah, ăsta-i loadout-ul. Nu cred că o dat. Full. În cel mai nepotrivit moment am dat freeze ray-ul. O să mai... Aici. Ha. Joc ca un camper, n-am ce să fac, dar joc ca un camper. Nu cred. Nu. Am agățat, bă, destul de mult. Nu! Nu copilul ăla spammer. Am încercat să dau tot ce pot, dar... Unde-i Paul?
copilul ăla enervant. Nu plec de aici. Știu că s-ar putea să-mi iau hate pe scamper, dar n-am ce să fac cu oamenii ăștia. Asta așteptat. Dacă vine mă prinde cu garda jos. Ok, l-am văzut. Nu cred că ambii ne-am dat. Na! N-ai broci să le faceți, niște camperi. Nu, așa jucăm. Dar nu se mai poate. Mamă, la fel am dat katana carte. Ăstea. Rămân pe aceeași tentativă de loadout, doar că schimb din... Bro! Nu știu de ce nu mă mișcat. Dă-i! Dă-i, Paul! O, murim! E low. Nu! Bine? Ha! Exogun spammer. No! GG's, but... GG's, dar oamenii ăia sunt incredibili de spammer și de enervanți și de toate. N-ai. Adică erau ceva rău de tot. Station, station. Station. The boom station. Opa, dar stați că am uitat de flamethrower. Ha. Hai, mergi ăsta, sper să câștigăm. Cunosc foarte bine station, așa că... N-ai cum să faci față la 3, care unul stă în spate, unul stă în față și unul stă în dreapta. Ia că mai e un timer ăsta. Na! N-ai să blefai. Na! Na! Ce să mai zic? Bun! Flamethrower! Nu văd altă variantă decât flamethrower. Hai, să vă văd care mai vine acum pe mine. E frică de flame. Easy. Hai să dau și... Easy.
să dea rage quit. Easy. GG's. Mamă, ce? De când există 5v5? A, da, cred că parcă nu l-au băgat la update asta. Rodă, de ce au băgat 5v5? Că nu vrem să jucăm cu alții. Ma, Big Crossroads. Yeah. Mamă, ce echipă bună avem față de eilalți. Acum nu-i subestimez, dar... Cred că după meciul ăsta o să mai dăm încă un meci mare. Da, și astăzi o să mai postăm. Avem în plan iar un video cu Blender Die. Și poate încă unul cu San Diego. Că am văzut că au prins acele videouri, dar astăzi, dacă avem timp, o să băgăm mai multe videouri. O să facem 4 sau 5. Acum nu promit nimic, dar sigur 2 videouri o să facem. Adică mai mult de 2. 3. Sau 4. Deci 3 sigur facem. Mai mult de 3 nu promit nimic. Cred că. Și asta ar putea să fac și niște videouri solo, din păcate. N-am cum să... Nu cred că o supraviețuit ăla de 9 level și n-am supraviețuit noi cu 105, 6, 100 și 141. Ok, cred că am uitat să de... Ok. Așa și-o luat el. Și acum avem cu katana peste. Sau nu cu katana, cu ah, ok. L-a omorât între timp. Nu putea la noi din echipă. Ok. O dat rage. Uite, unul de la ei. Ok. Cred că nu mai vin de acolo. Ha! Dacă stau agățat aici sau meci, nimeni nu mă mai... Cum mă vede? Bro, cum m-a văzut? Ah.
Mamă, doi au rămas în 3. 3 vecini. Nu ne bat niciodată. La baza lor. Nu. Stau ascuns aici. Trebuie să mă și filez dacă tot. Bun. Gata pentru lucru. Gata. Easy. Ia. De la noi din echipă sunt al 3-lea, după 4 cu 4. Ok, cred că o să mă filez iară. De ce că n-am Ok, o să intre pe acolo. Nu. De unde ai apărut tu? Ah, nu mai am medit. Bine! Mamă! No way! Cum am câștigat! Mama! Ok, oficial. Ok, e deasupra noastră. Bine? Trebuie să-i ascund. Ok, l-am văzut. Nu mai are scăpare. GG's. GG's, dar nu mai are scăpare copilul. Și l-am omorât acolo. Te-ați uitat la mine când se tragă. Ciu! Katana. Katana, mă. La katana, mă. La tot timpul stă ascuns pe munte și mai enervează. Dai vine de hack. We are the champions, my friend. My
friend. We are the champions. Al treilea din echipă. Nu. Bun, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Răzvan, alături de Paul și de Patrick și noi ne vedem pe data viitoare. Pa!